producătorul italian de arme Beretta a semnat astăzi o înțelegere cu uzina mecanică Plopeni, unde intenționează să fabrice componente pentru o armă de asalt modernă. Cu peste 6 milioane de euro, italienii vor să modernizeze o hală de producție și să instruiască personalul. Ministrul Economiei a anunțat chiar că este posibil ca armata română să aibă în viitor Beretta. Asta în condițiile în care în România fabrica arme asemănătoare la Cugir, în județul Alba. Pușca de asalt X-160 produsă de italienii de la Beretta a fost testată astăzi într-un poligon de trupele speciale ale poliției și armatei române. Străinii o consideră net superioară pistolului mitralieră făcut după celebrul Kalashnikov aflat în dotarea militarilor noștri încă din anii 60. Dar armata română trebuie să treacă la un calibru mai mic, conform standardelor NATO. For the first the caliber, the Romania K-47 uses 7.62 for 39, and our is a 5.56 for 35. Less weight, a lot of munition. The K-47, for example, is not completely ambidextrous. Our, yes. More accurate than a K-47. Pistolul mitralieră folosit acum de armata română e însă cu mult mai ieftin și are confirmare mondială. Și uzina mecanică Cugir are în dezvoltare un prototip, așa că ar fi un competitor direct la viitoarele contracte cu armata. Dar ministrul economiei pare să nu-l fi luat în calcul. Societatea nou înființată va avea ca acțiune 80% statul român prin Ministerul Economiei, respectiv fabrica Plopeni, 20% Beretta. 15% în prima fază din cele din armă va fi fabricată în România și în acest sens s-au făcut discuțiile. De asemenea, pe contractul de offset vom avea pentru fiecare armă un pistol calibru 9x19 mm. Pentru acest an nu avem prevăzut buget pentru cumpărarea și înlocuirea armei de asalt, dar, așa cum am spus de fiecare dată, în perspectiva celor 2%, al treilea an consecutiv de 2%, pentru noi este foarte important ca să avem transfer tehnologic, să avem producție în România și asta mă bucură foarte mult. E un competitor care va putea veni la procedurile de licitație pe care Ministerul Apărării Naționale le va avea. L'inizio dei lavori sarà scalare e quindi Beretta aiuterà Romarm a costruire i primi componenti e nel frattempo aiuterà nel completamento delle armi. Sindicaliștii din armata română spun însă că executivul ar trebui să investească în propriile fabrici de armament și nu să încheie înțelegeri cu parteneri străini. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.